Unii vor iubire, alții vor putere, unii doar un număr pentru o mângâiere. Unii casă mare și mașină nouă, alții doar o umbră unde să nu-i plouă. Unii să audă, alții să vorbească, unii doar o clipă cerul să privească. Unii o moșie mare și bogată, unii ar vrea o mamă, alții ar vrea un tată. Unii haine scumpe și pantofi mai mulți, unii vor picioare și ar umbla desculți. Unii vor un munte, alții vor o mare, unii doar să aibă cele necesare. Unii vor avere, faimă, bogății, alții sănătate pentru a lor copii. Unii vor să aibă propriul răsărit, alții doar să uite ceea ce-au iubit. Pelerini prin lume, între nu și da, fiecare suflet are rana sa. Nu toți cei ce râde este fericit, cum nici cel ce plânge totul la sfârșit. Luptă pentru tine, ușurează schinul, iar de nu se poate să-ți accepti destinul. Fii cu gânduri bune și să crezi mereu, că nu vine nimeni, vine Dumnezeu. Amin.